tare jucăm Slender. Am jucat cu Damiaș. Am văzut pe ăla. Bă, prieteni, voi mai sunteți sau v-am mâncat Slender? Alo? Alo? Slenderii fac victime. Bă, în ăsta parcă mi-e frică să intru, bă. E ăla, mă, siloz. Siloz e, bă, mă. Slendere? Hai că nu știu. Cred. Bă, deci 100% îl punem pe Bogdan să joace Slender. Nu, Andrei? Andrei? Alex? Alex? Ce, mă? Bă, deci 100% îl punem pe Bogdan să joace Slender. Ok? Da. Dar după ce ne uităm la un film. Îl văd. Mars, nu vreau să se termine jocul. Că iubește colosală când e vorba de mâncare. Bine, era criminal. Poți fugi, dar nu te poți ascunde. What? Mă rog. A, uite, un copaie. Bă, dar știu că e bine conturat Slenderul, mă. Bă! Da, deci sunt servesc eu și am pe cineva pe care vrem să-l trollărim. Vrem să-i dăm să joace Slender. Ne punem căștile pe urechi și dăm să se la Bine? Ce? Ne punem căștile pe urechi și dăm sunetul la sma. Mă, și după ce iei toate pagинile, ce se întâmplă? Dar vine și te omoară. Pa bune? Șmecher, nu? Și ce rost mai are să te mai joci? Nu știu, sincer. Așa mă duc direct. Mă duc, stai că mă duc spre. Da? Nu e bine. Mai vreau să mă duc. Nu e, mă. Bă, da, ai văzut ce săbruiază ecran muscată? Ca la meteo. Da. Ce vrei să o văd? Bă, dar tu n-am înțeles, e un el sau un ea? O ea. Eu ea. Da? Bă, parcurs. Ia uite. Bă, mai am 3 pagini. Plus că mi-e frică să intru în toaleta aia. Am sunetul dat cam tare. Bă, deci trebuie bă, știți Mad Game? Bă, Ce? știți Mad Game? Nu, ce era? Ăla, mă, când când trebuie să duci o piluță în niște spații roșii. Nu știu. Da, vi-l arăt eu azi. Maze, mă? Da, mă, Maze. A, da. Maze Game. Îi dă și ce ăsta să joacă. Toată lumea știe Maze. Bogdan, nu. Și parcă-l văd după aia.